Salutare prieteni, bine ați venit la o nouă rețetă marca Cooking with Dumitru. Astăzi vom găti o rețetă inovatoare, foarte spectaculoasă și anume legume înăbușite. Pentru această rețetă vom avea nevoie de o căpățână de varză, 2-3 cartofi, 2-3 roșii, 2 morcovi, 2-3 cepe, o linguriță de piper negru, o linguriță de sare, o linguriță de boia iute, 2-3 frunze de dafni. Pentru început vom tăia varza noastră. Se taie foarte ușor, sub formă de panglică. Sau bineînțeles, dacă nu vă place sub această formă, puteți să o tăiați cu bulețe sau puteți chiar să o dați pe răzătoare. Da, cam asta este. Adăugăm un bol. Cartofii este de dorit să-i tăiați cu bulețe sau, dacă nu vă plac cu bulețe, puteți să-i tăiați fie pai, fie sub formă de rondele, cum vă place. Da, îi punem pe plating. Roșiile se taie foarte ușor, doar le filiați un pic. Este o rețetă foarte sănătoasă, este o rețetă poate și chiar și dietetică, dacă nu adăugați mult ulei, este o rețetă foarte bună. Eu, spre exemplu, fac această rețetă foarte des. Tăiem morcovul nostru rondele sau, dacă vă place, îl tăiați cum vă este mai comod. Nu e neapărat să tăiați în acest fel. Timp în care tai morcovul, vă voi spune unele beneficii de ale lui. Morcovul este o legumă foarte bună, ajută la perfecționarea vederii, conține vitamina A, este foarte bun în combaterea bolilor cardiace și e genial. Mie îmi place foarte mult. Ceapa o tăiem în cel mai obișnuit fel, adică cu bulețe mici. Și cam aceasta a fost. Feliem foarte bine toate legumele noastre pe care le vom prăji, sau le vom înăbuși la cuptor, se pot face foarte ușor, sau chiar și la grătar, unele dintre ele, spre exemplu morcovii cu cartofii. Este o rețetă universală, foarte bună, iar noi vom reveni cu prăjitul legumelor. Deci, prieteni, am revenit. În continuare vom prăji o parte din legume. Adăugăm aproximativ o jumătate de pahar de ulei de floarea soarelui. Și adăugăm ceapa noastră tocată mărunt.
Mixăm un pic în ea. Lăsăm ceapa foarte puțin, aproximativ 30 de secunde, până devine translucidă. Mestecând în timp, evident, să nu se ardă. Și adăugăm în continuare morcovul. Morcovul nostru tăiat rondele. Și amestecăm. Și lăsăm morcovul cu ceapa aproximativ 5-7 minute pentru a deveni moi și a fi gata pentru preparare. Da, deci, prieteni, ceapa și morcovul nostru deja sunt gata. Au stat aproximativ 7 minute la un foc mediu și adăugăm cartofii noștri tăiați cu bulețe. Amestecăm. Eu, alții știu că adaugă cartofii după adăugarea varzei, însă mie îmi place mai tare să adaug întâi cartofii, devin mai moi, mai crocanți și sunt mai gustoși. Lăsăm cartofii noștri să se moaie, asezonând un pic cu sare. Amestecăm. Și lăsăm la un foc mediu pentru aproximativ 5-10 minute. Deci, prieteni, cartofii și morcovii noștri au stat deja aproximativ 10 minute. Deja sunt cât de cât moi. Și, deci, adaug varza noastră. Eu am aici o varză din recolta de anul acesta. Este o varză nouă. O varză crocantă și foarte gustoasă. Deci, amestecăm un pic cu morcovii și cartofii noștri. În acest stadiu puteți să gustați, iar dacă mai e nevoie de sare, puteți să mai adăugați, însă nu adăugați piper nici într-un caz, deoarece el se va arde și va fi un gust de ars și nu va fi bun. Cam aceasta este. Dar știi ce aromă minunată este aici la mine în bucătărie, e foarte cool, îmi place chiar foarte mult. Și deci lăsăm pentru 5-10 minute sau poate chiar 15, în dependență de textura verzei, și după care revenim. Deci, prieteni, legumele noastre au stat pe foc aproximativ 10 minute. Acum este momentul să adăugăm roșiile noastre. Boia iute, piperul și sarea, frunza de dafin. Amestecăm totul bine. Vedeți voi cât de bine arată, câte culori
senzaționale sunt aici. E chiar o rețetă foarte bună. Spre sfârșit, nu este obligatoriu, dar dacă doriți, puteți adăugați verdeață, verdeață proaspătă, eu merge verdeață de pătrunjel, coriandru, mărar verde și chinza. Adaug în legumele noastre. Evident, tocate mărunt. Și le lăsăm pe foc pentru 5 minute. Cam așa va arăta, prieteni, rețeta noastră la sfârșit. Este o rețetă foarte ușor de făcut, o rețetă care nu necesită superlativului hard working, o rețetă genială. Eu am condimentat aici cu un sos de maioneză degresată, cu piper negru și coriandru, iar aici este un sos cu smântână, cu boia iute și cu ghimbir mărunțit. Eu vă mulțumesc pentru atenție, iar pentru alte rețete vă îndemn să vă abonați pe canalul meu de pe YouTube, Cooking with Dumitru, pentru a vă ajuta să puteți să gătiți ca un profesional. Vă mulțumesc!